pentru cel mai eficient parteneriat cu participarea voluntarilor cu ocazia Târgului de Promovare a Bibliotecilor, promolim Bibliotecii Județene Ion Heliade Rădulescu Dâmbovița. E aici voluntarul anului! Bravo, mulțumesc! Felicitări! Mulți spun că nu sunt voluntarul anului, că sunt tatăl voluntar. Ești prea tânăr, lasă! Ești atunci să le dăm și mari. Eu am rămas de condica de succes și reclamat. Să trăiești, bunicule! Da. Să trăim și la mai mulți nepoți calificați. Urmă, pentru cea mai activă delegație a unei biblioteci expozante, și care o vorbi cel mai mult în zilele astea, Bibliotecii Județene Ioniță Scipion Bădescu din Sălaș. Doamna Florica trebuia să primească pentru cel mai vorbăreț voluntar. Că la Oradea spuneam asociația mama, să mulțumesc mamei asociației naționale a bibliotecarilor și bibliotecilor. Și corola de lumină o să o deschidă. O să fie prin noi, România mai luminoasă, cu siguranță. Da, da. Diplomă pentru cel mai creativ stand al unei biblioteci, Bibliotecii Județene Bea Urechea Galați. Le-am spus să nu se mai înscrie, dar ei nu se opresc, măi! Aici două fete frumoase. Felicitări, fetelor! Câte diplome duceți acasă? Trei. Bravo, aveți! Sacoș aveți? Avem mașină. Da, aveți și o activitate foarte frumoasă și v-am mai lăudat și particular, așa că... Mulțumim mult și mulțumim și voluntarilor, bineînțeles, colegii, niște voluntari minunați am avut la Galați în seara trecută și am păstrat legătura și pe parcursul anului școlar, când au venit doar la Cafeneaua Culturală. Foarte bine. Bun. O diplomă pentru cel mai bun proiect de voluntariat derulat de o bibliotecă. Deci, Biblioteca Județeană Petre Dulfu din Baia Mare. De acord? Vă mulțumesc și la fel o să mulțumesc și eu o diplomă, pentru că proiectul nu ar fi prins contur dacă nu am fi avut alături de noi voluntarii de la Centrul de Informare și Educare din Firiza, astfel că o să-i acord domnului Adrian Hochia pentru merite deosebite în activitatea de voluntariat depusă în cadrul Bibliotecii Județene Petre Dulfu. Deci o familie de voluntari. Da, o familie tânără de voluntari care au o mică voluntară. Foarte bine. Mulțumim. O diplomă pentru cel mai popular stand al unei biblioteci, Bibliotecii Județene Octavian Goga din Cluj. Hai, fetelor, hai! Colega noastră lucrează la secția pentru copii, are nenumărate proiecte și colaborări, părinții cu copii, este un voluntar înnăscut. Felicitări! Și mă bucur că vă spuneam la început, ediția acestei conferințe are câteva elemente de noutate, chiar foarte importante, printre care și faptul că am avut niște reporteri ANBPR, adică acei oameni din spatele informațiilor și imaginilor transmise și în timp real și înainte și care au făcut un unicat din această conferință. Vă mulțumesc foarte mult! Eu personal am ținut așa de mult la ideea de a transmite conferința pe internet. Doamna comisar m-a ținut în șac și mi-a spus nu se poate, doamna Popa, și când a venit aici am aflat că s-a putut și mulțumesc tare mult! Deci, o diplomă de reporter ANBPR pentru implicarea deosebită în comunicarea și promovarea conferinței Bibliopublica, doamnei Ioana Dragota. Reporter ANBPR! Da. Conferința s-a văzut și în Germania. Avem feedback-uri de acolo deja. Să vedem, trebuie să exploatăm. Și în Grecia, auziți. Da? Foarte bine. O diplomă de reporter ANBPR și domnului Marcel Țura. Aaaa, când se ne dă de acolo volumul, imaginea, tot.
tot, felicitări, Marcel, felicitări. Dar pentru mine a fost o surpriză că am primit diploma. Dar ești obișnuit să muncești și măcar... Fără diploma! Înseamnă că ai un salariu foarte bun. Are o inimă mare, are o inimă mare. Te duci la domnul director cu diploma și spui că dacă nu așa, tu te transferi la ANBPR. Unde voluntariat curat. Așa. O diplomă de reporter ANBPR, doamnei Corina Șandor Martin, specialist relații publice la Biblioteca Petre Turcu. Mulțumesc, Corina, ai fost sufletul nostru, pentru că ești un profesionist în problemele acestea și m-am străduit să-mi pun profesionalismul la bătaie, să vă uitați pe blog, că acolo sunt interviuri cu diversi care ați fost intervievați, știți, și sper să le fie de folos și colegilor la voastră și colegilor din țară care n-au fost acolo. Eu te-aș ruga să le spui ce faci tu în cadrul fișei postului la bibliotecă, să vedeți ce utile munca pe care fac. Fac tot ce ați văzut că fac. Filmez, fotografiez și ce n-ați văzut că fac, editez. Aia, în fața calculatorului, fac filmulețe, țin legătura cu presa, trimit comunicate de presă. De la un an la altul, de 3 ani sunt în bibliotecă, la fișa postului s-au adăugat tot mai multe, dar singură mi-am dat de lucru, vreau să vă spun. Da, asta e cel mai frumos. Și face proiecte. Orice întâlnire, orice eveniment are loc la bibliotecă sau în afară, unde participă biblioteca, Corina filmează, pregătește, prelucrează și există o arhivă adevărată, ținută la zi. Nu prea au bibliotecile sau nu au timp, nu au personal ca să facă treaba aceasta. Tu ești un om foarte necesar. Mulțumesc. Se poate în orice bibliotecă. Se poate dacă ai oameni destul de aici. O diplomă de reporter ANBPR, doamnei Casilda Cioltea, bibliotecar la secția pentru copii a Bibliotecii Județene Petre Turcu. Casilda, tu ce ai făcut în aceste zile? De când ai început? Cu blogul, da? Să vedeți pe blog, adică 90%, că restul Ioana și Marcel. Tot o diplomă de reporter ANBPR, domnule Alexandru Roma, Roman, bibliotecar, serviciu de informatizare. Biblioteca Petre Turcu. Ia-l tu pentru mine. Nici el nu s-a așteptat, da? Vă mulțumesc. Și am avut aici o diplomă pentru Daniel Pop, el nu este, de la coordonatorul regional Baia Mare.